Salutare tuturor, eu sunt Toy School și acum voi face ceva foarte micuț, adică nimica special. Doar vreau să vă zic motivul pentru care ăsta e singurul episod care îl vedeți azi în care vă explic ceva. Astăzi și cred că și pe mâine, nu știu sigur, azi cel puțin am avut dispoziția necesară, adică m-a durut capul, mâine plec la munte, plec înapoi de la Brașov la Constanța, vă dați seama, drumul epuizant și așa. Și da, deci azi n-am postat nimica. Scuzați-mă pentru asta, mă voi revanșa pentru voi. Deja am pregătit, bine, de fapt am pregătit jumătate dintr-un video special care voi îl veți vedea nu știu când, sigur, cred că miercuri. Dar da, nu o să mă reînvățez o față de voi pentru că n-am postat azi. Vă zic din nou, scuzați-mă, n-am avut dispoziția necesară, m-a durut capul. Ați înțeles voi, ca atât cu acest mini episod. Eu am fost White School și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!